Am revenit. Avem aici un psiholog și un medic specialist în terapii alternative. Vă rog să sunați. Sunt sigură că aveți dureri pe care n-ați reușit să le rezolvați cu medicii alopați și sunt întrebări care vă macină și ați vrea să le puneți unor altfel de medici. Vorbeați despre ceva înainte de pauză. Începusem să vă spun că, practic, în Statele Unite și în Anglia s-au făcut cercetări pe parcursul a 20, mai mult de 20 de ani, care au condus la niște dezvoltări ale unor medicini energetice, o medicină energetică, plecând de la punctele de acupunctură, plecând de la psihologi care încercau să rezolve fobii care practic nu se rezolvau de ani de zile, s-a găsit un pachet de metode denumite astăzi tehnicile libertății emoționale, care folosesc presopunctura asociată cu elemente ce țin de psihologie. Practic, acceptarea de sine este fundalul care trebuie să însoțească aceste tehnici. Acceptarea de sine, sigur că o să-ți vorbească psihologul despre acceptarea de sine mai mult decât medicul. Focalizarea pe o idee, deci ce încearcă să facă tehnicile libertății emoționale? Ele răspund persoanelor care au diferite tulburări emoționale și vor să se trateze cât mai natural și pe cât posibil exact în momentul în care au aceste tulburări. Avantajul acestor tehnici este că, spre deosebire de situația în care avem o tulburare emoțională și vrem să ne programăm la un medic, la un psiholog sau la un psihiatru, până când ajungem noi la medic, tulburarea emoțională probabil că a trecut de nu știu când. Probabil am luat niște Sau poate pastile. că nu, Sau poate că nu, dar dar s-a ascuns undeva, nu? de cele mai multe ori, punctul de maxim al tulburării emoționale îl trăim în propria noastră intimitate și nu cu medicul lângă noi sau cu psihoterapeutul. Exact, în afara cabinetului. Așa că aceste terapii ne permit ca în momentul în care, de exemplu, nu putem vorbi în fața unei camere de filmat că avem o emoție sau suntem în fața unui șef care pur și simplu ne generează nouă stare de anxietate sau de blocaj. Putem să luăm o pauză și să mergem într-un loc în care să fim singuri, poate fi el și la toaletă, și să ne presăm în mod repetat, într-o anumită ordine, anumite puncte de pe față, de exemplu, și să ne ușurăm foarte tare starea de tensiune sau de anxietate pe care noi, practic, o manifestăm foarte repede, spontan, practic, în anumite situații. Acesta este avantajul acestor tehnici. Ca să vă spun totuși câte ceva despre tehnici, aș face chiar o istorie. Mi s-a părut interesant povestea unui psiholog care a încercat să ajute o pacientă care prezenta fobie față de apă și timp de mai bine de 2 ani de zile a tratat-o și a încercat diferite metode de a o face să scape de această frică anxioasă, deci această anxietate extremă față de apă. Era atât de mare, atât de intensă această anxietate, încât nu putea să facă nici măcar baie în cada cu apă. Dacă erau mai mult de 2 degete de apă, intra într-o stare de panică. Sigur, este un caz pe care este important să reușești să-l tratezi și să-l vindeci, pentru că persoana respectivă chiar suferă. Pe parcursul a 2 ani de zile, imagina diverse soluții, nu au mers. Într-o bună zi, din întâmplare, citind niște materiale de acupunctură și de presopunctură, i-a venit ideea să încerce să apese un punct de acupunctură de pe față. Și a făcut presopunctură la un punct care este exact sub ochi, pe centru. Nu mică i-a fost surpriza să constate că pacienta a
reacționat imediat și a spus, gata, am scăpat, efectiv, m-am eliberat, nu mai simt deloc starea, fobia pe care o am. Continuând, practic, această abordare cu punctul de presopunctură pe față, acea femeie a scăpat în foarte scurt timp definitiv de acel blocaj. Practic, în structura ei energetică, haideți să avem curajul să vorbim despre structuri energetice ale corpului nostru, exista un blocaj cronic, profund, de foarte multă vreme, practic împământenit acolo. Ei, plecând de la acest eveniment, acest om a studiat ani de zile corelația dintre tensiunea neuromusculară, tensiunea grupelor musculare din diferite părți ale corpului și punctele de acupunctură. Și de aici a început o întreagă dezvoltare până când s-a ajuns, de exemplu, a sintetiza un grup de 14 puncte. În forma prescurtată se prezintă o tehnică pe care o poți face în 2 minute ca să o ai la dispoziție și abordezi doar puncte de pe față. Și așa cum spuneam mai devreme, le poți aborda în orice circunstanță, fie acasă, fie la servici, fie la un spectacol, te poți retrage 2 minute, 5 minute. În sală întuneric, așa că de asta și ne-ați adus această... Da, tocmai de asta v-am adus. Da. Și deci, ei au studiat, practic, conexiunile de care vorbeam între blocajele de energie pe care diferitele boli le asociază și punctele care sunt efectiv eficiente prin presopunctură și acolo în imagine putem să vedem un protocol care cuprinde cele 14 puncte. Protocolul prescurtat cuprinde doar punctele de pe față, cele 5 pe care le vedem încercuite pe față și cel din centru frunții, al 6-lea punct. Nu e chiar în frunte, că e pe sprânceană. Acela în este capătul primul. Sprâncene. Pe această imagine nu am pus punctul de pe frunte din mijlocul frunții. Deci mă refer la mijlocul frunții, adică aici. Treilea ochi, practic, recunoscut. În mijlocul frunții, da. Terapiile... Terapia prescurtată, care se cheamă de 2 minute, tehnica eliberării emoționale în 2 minute, se finalizează cu presarea punctului din centru frunții, deși ea începe, cum ați văzut dumneavoastră, la primul punct, cel de pe frunte, de pe sprânceană, de la începutul sprâncenii. Sigur că nu o să vă pot prezenta în extens toată tehnica și nici nu este obiectul discuției noastre de astăzi, dar este o aplicație rapidă. Mie mi s-a părut interesantă pentru psihologie și ea este deja... O folosiți și dumneavoastră? Sau da, într-o formă, să zic, puțin modificată. Am luat cunoștință cu ea acum câteva luni, de la un foarte bun prieten, tot medic, care se ocupă tot de terapii alternative, dar de sorginte japoneză, și mai aici mă refer la Reiki, care poate că ai auzit, tot o terapie energetică, tot o terapie alternativă, care în multe țări din afară, din afara României, multe locuri din afara României, este recunoscută ca terapie oficială. La noi nu. În schimb, în Marea Britanie este la rang de cinste în spitale să se facă Reiki cu pacienți. Există și spital de homeopatie în Anglia, dar la noi nu. Exact. Da. Deci aceste tipuri de terapii au pătruns și la noi, nu sunt încă recunoscute de forurile oficiale, dar din ce în ce mai multe persoane iau contact cu aceste terapii, în sensul că sunt clienți, sunt pacienți, și din ce în ce mai multe persoane, fie că sunt medici, fie că sunt psihologi, fie că sunt persoane care nu au pregătire, o oarecare pregătire în domeniul medical sau psihologic, încep să practice aceste tipuri de terapie. Foarte mulți colegi de-ai mei am aflat că folosesc și astfel de, să zic, terapie ajutătoare. Pentru că, de exemplu, Florin nu v-a spus, probabil că m-a lăsat pe mine să vă spun, că în această terapie, pe lângă presopunctură, pe lângă acel tapotament al punctelor, se lucrează și pe afirmații. Deci în momentul în care fac acele tehnici de presare, îmi spun o afirmație legată de ceva. De exemplu, mă iubesc și mă accept așa cum sunt. E foarte important.
cât dintre noi ne iubim și ne acceptăm exact așa cum suntem în acest moment. De regulă avem de criticat. Sunt prea grasă, am ochiul prea nu știu cum, am un picior mai scurt, am nasul prea nu știu cum, am dintele nu știu cum. Și astea sunt critici la adresa mea și cu cât mă critic, cu atât, deci eu dacă nu mă accept și nu mă iubesc așa cum sunt, cum pot avea pretenție la ceilalți să mă iubească și să mă accepte așa cum sunt?